cultea de legătură e mai ușor de făcut între cei aflați aici și cei plecați departe. Dar, din ce înțeleg, ești îndrăgostită de un mexican pe care poate l-ai întâlnit în România sau nu v-ați întâlnit până acum? L-am cunoscut pe internet. În urmă cu un an și 4 luni. Precum observ, deja nu mă mai miră când cineva îmi spune mi-am cunoscut iubitul pe internet. La început eram foarte circumspectă și întrebam, nu vă gândiți că omul acela își poate crea o identitate falsă? Dar făcea atâtea povești de dragoste prin intermediul e-mail-ului s-au finalizat aici la noi cu nuni, am abdicat. Și recunosc destul că există și astfel de povești fericite, că ele au șansă reală. O astfel de poveste finalizată cu o secundă în care doi oameni, România, Canada, deveneau un cuplu și se căsătoreau. Acum se va încheia la începutul anului viitor într-o etapă foarte frumoasă de viață cu primul copil. Așa că doresc și ție, dacă ești îndrăgostită de cineva de peste ocean. Înțeleg că l-ai cunoscut prin intermediul internetului oarecum întâmplător. Da? Cam așa. Dar de aici până la a ajunge să-l iubești pe omul acela, e cale lungă. Cum ți-a cucerit el inima și cum ți-a trezit interesul? Ce are special? Este o persoană deosebită și... În ce fel? Încă de la început a fost cinste cu mine și mi-am dat seama de acest lucru. Mi-a inspirat foarte multă încredere și am crezut în el, cred în el. Crezi în fidelitatea la distanță? Tu ești fidelă? Da. Nu ne aud acum. Da. De câtă vreme? Un an și 4 luni. Un an și 4 luni în care o fată frumoasă ca tine a decis să stea singură aici, să nu se uite în stânga și în dreapta și speră că va exista un timp în care va deveni perechea omului de peste ori. Ce are? Crezi în fidelitatea lui? Ha? Cred nimic. Ce te face să crezi? Se spune că nu cunoaște oamenii după 20 ani de viață alături de el, în aceeași casă. Dar mi te gândi, e la o distanță la care nu poți controla practic nimic. Da, știu, da, știu. Îmi inspiră foarte mult încredere și... E un sentiment dincolo de cuvinte. Da. Și de unde e? În Craiova. În Craiova. Lucrezi acum? Nu, sunt studentă. Am 20 de ani. Ce studiezi? La litere. La litere. Cunoști limbajul? Da. Și te ajută lucrurile acestea. Ai început să-l înveți și tu pe el limba română? Măcar așa, puțin câte puțin? Ați reușit să vă vedeți măcar prin intermediul unei camere web? Da, da. Prin intermediul fotografiilor? Cum mai zic? Încerc să mi-l închipui, încerc să-l fac prezent și în mintea mea. Pentru mine este mai frumos lucru care mi s-a întâmplat și tot ce-mi doresc e ca într-o să-l fac să fie alături de el. Există speranța asta reală. Tu ești o studentă, un om la început de drum, probabil că nu ai posibilități financiare extraordinare. El ce face acolo? Lucrează deja? Da, lucrează. Există speranța ca măcar el să ajungă în România? Momentan nu, dar în viitor poate. Părinții tăi te susțin în această poveste? Mă gândesc că sunt oameni așezați, oameni cu picioarele pe pământ și că poate le-a fost mai greu să înțeleagă dragostea, cel puțin la început. Da, la început a fost foarte greu să înțeleagă acest lucru, dar acum este bine și sunt alături de mine. Ți-a schimbat cumva în bine relația asta? Tu crezi că l-ai schimbat în bine? Da? În vreun fel? Într-un mod concret. E ceva nou în tine de când vă cunoaște? Da, pot spun că am mult mai multă încredere în mine și de la anul ăsta pentru ceea ce îmi doresc. Până la urmă asta face o femeie frumoasă. Încrederea în sine, nu-i așa? Și sentimentul că e iubit. Cred că nu contează atât de mult datele pe care le avem de la natură, pentru că te ofilește lipsa iubirii. Și înflorește atunci când simți că ești iubită. Asta e marele secret pe care îl poți căuta.
Asta că nu fac decât să îți doresc să-ți împlinești. Acum e o ipoteză pe care mă simțesc că o văd departe, pentru că nu ai nici tu argumente, așa, să motivezi o întâlnire în viitorul apropiat cu el. Nu vezi încă cum ai putea ajunge în Mexic sau cum ar putea ajunge el. Dar vă doresc asta, din tot sufletul, tocmai pentru că am văzut atâtea povești frumoase aici în casa noastră, care s-au finalizat cu întâlnirea. Venire, mă, întâlnire? Asta vă doresc cu toții. Ia ușă. Ia dați ușă. Un singur lucru să Închide ușa. înainte să plec mai departe. Opa, e de fost fărâm pe acolo. Prin tradiție, cuțiile de trecut. Împărtășesc. Ce vreau să faceți? Bucuria de a asculta. Eu cred că de el. Se întâlnește cu cineva pe internet. Da, mă bine. 3 kilometri. Kilometru, așa se cheamă. Nu știu sigur dacă are vreo legătură cu kilometrul de la noi, dar probabil că e vorba de distanță, da? De distanța ce caracterizează dragostea voastră. Da. Se întreb și un lucru pragmatic acum, pentru că e un lucru dovedit, nu? Dragostea se întreține și cu ingrediente culinare. Pe cât de gospodină e fata, pe atât de longevivă poate fi dragostea uneori. Te-aș întreba, în viitorul acela pe care îl vezi mai departe sau mai aproape de în care poate veți deveni un cuplu. Ce îi vei găsi? Ce ești specialistă? Acum mai brațe pe mine. De la Conec. Voi, ca prietene, găsiți ceva împreună? Da, ne mai pomenit. O fiță nemaipomenită? Asta nu-i rău, pentru că mă gândesc că Nu la televizor? Faci poză. e cunoscută în întreaga lume, așa că dacă o să te duci pe direcția asta, nu dai greș, n-ai cum să dai greș, da? N-am întrebat întâmplător, pentru că vreau să vă rog să fac ce am în voi. Veniți cu mine, vreau să fac ceva, da? Hai, înțeleg. Și asta latră în pantalon cu cine? Mai sincer, vă arăt și asta pentru că vreau să vă întreb ce vedeți în fața voastră. E un element în decorul nostru definitoriu, să spun, așa cum ceea ce facem aici. Ce vedeți în fața? Între baterii. Poarta surpriză, da? Așa una. Dincolo de ea, de multe ori se ascund bucuriile noastre. De această dată însă eu am nevoie de sprijinul vostru pentru ceea ce se ascunde acolo. Deschideți poarta surprizelor, vă rog. Unde? Avem o pizza uriașă. Veniți împreună cu mine. O pizza cu un diametru de 1 metru. Să te rog pe colegii mei. Vino aici. Lângă mine, să mergi lângă colegii mei, te rog. Pizza și mie nu mi-a dat nicio feliuță. Te rog tare mult să gusti, vină mai aproape de mine, să gusti pizza aceasta mexicană și să-mi spui dacă îți place, da? Vină, faceria, da? Da, la fel și pentru tine. Vină mai aproape de mine, cu mine. Dar spune drept, da? Dacă fetele noastre s-au descurcat bine sau au dat drept. E bună? Da? Seamănă cu ce gătești pe ea sau e mai bună? E mai bună ei, da? Aoleu, mai făcut de rutin. Uitați ce propun. Da, merge, nu? Să-ți verdește așa un musafir. Fiindcă nu musafir este asta și de aia să-ți întreb. Ne facem de rutină dacă te zici? Rutină asta? Nu. E bună, da? Direcția pe care mergem. Atunci eu te rog un lucru. Lasă pentru o clipă faceria acolo. Privește către sala surprizelor, pentru că vei putea să împarți această pizza uriașă și cu cei dragi de acasă, o luați acasă cu voi, după acest spectacol, dar cu iubitul tău din Mexic, care este acum aici, e prima voastră seară împreună.
Aici se închină florile, da? E un moment tare frumos. Antonio, așa e. Avem cineva care plânge aici, ce se întâmplă? Ești mai emoționată tu decât ei din câte văd. Te iubesc, sunteți trei prieteni frumoși și să vă dea Dumnezeu un viitor frumos împreună, da? Colegii mei vă vor conduce, nu o să merg în sală, vă așteaptă o seară frumoasă și pista va merge cu voi acasă frumoase. Nu îndrăznesc să întrerup acest moment. Mai departe. Mulțumim complicilor noștri Antonia Stamate și Violeta Sună. Mulțumim Trenta Pisa, domnului